Te salut! Bine ai revenit pe acest canal sau dacă ești nou, bun venit! În acest video o să vorbim despre relațiile toxice. O să vedem cum putem să le îmbunătățim, iar dacă nu se poate, cum renunțăm la o relație toxică. Haideți să vedem! O relație toxică înseamnă o relație care nu ne face bine. Aceste relații toxice putem să le întâlnim oriunde. Fie că vorbim de familie, de prieteni, de relația de cuplu, poate la școală sau la locul de muncă. Când vorbim de o relație toxică, ne referim la acea persoană cu care interacționăm și care întotdeauna ne face să ne simțim rău. Mereu ne descurajează. Când facem ceva, ne critică, ne spune că nu este bine, ne subapreciază, ne face mereu să fim triști. Cum arată o relație toxică de prietenie? Ei bine, este acel prieten care mereu te șantajează, îți trimite doar energie negativă, este manipulator cu tine, te face să te simți mereu inconfortabil. Când ești în preajma lui, te simți sufocat, te stoarce de energie. Dacă te afli într-o astfel de relație, caută să vorbești deschis cu prietenul tău, să-i spui toate lucrurile pe care le observi. Nu merită să investești timp, efort într-o relație care nu este benefică pentru tine. Dacă ea nu se poate schimba, atunci renunți. O relație toxică de familie înseamnă că există un control exagerat din partea părinților față de copil. Copil ce poate a ajuns la o vârstă destul de înaintată, să spunem 30-40 de ani, iar părinții încă îl controlează, încă îi dirigează viața de parcă ar fi un copil mic. Părinții recurg la diferite mijloace pentru a obține acest control. Se victimizează în fața copilului, îl șantajează, îl amenință. Din cauza acestui comportament, copilul nu o să reușească să-și dezvolte autonomia. El nu poate să ia decizii de unul singur. În permanență va fi dependent de părinți. Iar acest lucru este foarte dăunător pentru el. Dacă ne referim la o relație toxică de cuplu, asta nu înseamnă că vorbim neapărat de o relație în care există violență fizică. Relația toxică poate să aibă mai multe forme. De exemplu, partenerul nu mai oferă la fel de mult respect, îți încalcă limitele personale, îți interzice să te mai vezi cu prietenii tăi sau chiar cu familia. Te șantajează, te amenință, te controlează. Este acea relație în care nu te mai simți în largul tău. Este o relație care te sufocă. În orice relație există conflicte și e normal să fie așa. Dar relația toxică de cuplu este acea relație în care atunci când apare o problemă, partenerul evită să vorbească despre ea, ba chiar fuge. Dacă se întâmplă acest lucru, atunci e un semnal de alarmă. Întreabă-te, dă-ți seama dacă relația mai merită continuată. Fie că vorbim despre o relație toxică de familie, de prietenie, de cuplu, relație toxică la școală, la locul de muncă, indiferent de tipul de relație, este benefic să ne gândim că o putem îmbunătăți. Există această șansă. Există șansa să o îmbunătățim atunci când vorbim sincer cu persoana din fața noastră și să încercăm să găsim modalități împreună de a îmbunătăți relația. Dacă acest lucru nu este posibil și nu se poate îmbunătăți relația voastră, atunci este de preferat să o încheiați pentru că nu o să vă aducă beneficii pe termen lung. Am ajuns la partea cu metode, unde vom învăța cum să îmbunătățim relația toxică în caz că o avem sau cum putem să ieșim din ea. Prima metodă este să-ți recapeți încrederea de sine. De multe ori când ne aflăm într-o relație toxică, încrederea de sine ne este afectată foarte mult, pentru că ne simțim inferiore față de persoana cu care avem acea relație. Simțim că nu merităm, dacă ea ne transmite întotdeauna gânduri negative, ajungem să le credem și ne scade încrederea de sine. Dacă ai nevoie să-ți crești încrederea de sine, atunci îți recomand să cauți metode prin care îți poți crește nivelul de încredere. Am un videoclip care este dedicat încrederii de sine și care îți oferă 3 metode prin care o poți crește. După ce ai reușit să-ți crești nivelul de încredere, atunci începi să iei inițiativă și începi să vorbești cu o persoană toxică despre lucrurile care te deranjează. Dacă nu poți îmbunătăți relația, atunci renunță la ea. Aceasta este cea de-a doua metodă. Metoda numărul 1 și metoda numărul 2 sunt conectate între ele. Pentru că atunci când vrem să îmbunătățim sau să ieșim dintr-o relație toxică, avem nevoie de curaj. Curaj pe care îl luăm din încrederea de sine. Iar dacă o avem scăzută, încrederea de sine, ne este foarte greu să facem acest lucru. De aceea, încrederea de sine ne ajută
să luăm inițiativă și să îmbunătățim sau să ieșim din relație dacă este cazul. De multe ori este dificil să ieșim dintr-o relație pentru că apare obișnuința sau apare teama de singurătate. Este important să ne dăm seama dacă relația este benefică pentru noi, iar dacă nu, să ieșim din ea. De multe ori, ieșitul din această relație toxică poate să fie o adevărată provocare, iar dacă simți că nu faci față de unul singur, cere ajutorul unui specialist în psihologie care are rolul să te ghideze și să-ți ofere îndrumările de care ai nevoie. Cea de-a treia metodă este să te înconjori de oameni de la care ai ce învăța. Oamenii din jurul tău ori te ridică, ori te coboară. Tu ești suma celor 5 persoane din viața ta. Dacă aceste 5 persoane sunt de un nivel ridicat, și tu te vei ridica odată cu ele. Dacă aceste persoane sunt de un nivel scăzut, atunci și tu vei scade. Sau te vor ține pe loc. Înconjoară-te cu oameni de un nivel mai ridicat decât tine. Odată ce îți petreci timp cu aceste persoane, o să vezi că și tu te ridici. Noi, ca oameni, învățăm datorită neuronilor oglindă. Neuronii oglindă ne ajută să învățăm prin observații. Acestea sunt cele 3 metode pe care ți le recomand să poți îmbunătăți o relație toxică, dacă se poate, iar dacă nu, să ieși din ea. Dacă ți-a plăcut această informație, abonează-te la acest canal, dă-i un like și ne vedem la următorul videoclip. Te aștept! Te-am salutat!